Încă de mic mi-am dorit să fiu un antreprenor, deoarece îmi place ideea de a-mi deschide propria mea afacere și vreau să-mi gestionez singur timpul, să-mi pun ideea în aplicare. Afacerea pe care vreau să o deschid este un magazin de articole sportive, iar asta pentru că eu sunt foarte pasionat de gimnastică, iar gimnastica este un sport care leagă oamenii, leagă prietenii, ceea ce vreau să fac și eu cu clienții mei. Salut, Dragoș! Indiferent de meseria pe care urmează să o ai în viitor, cred că cel mai important lucru este să reușești să îmbini ceea ce ție îți face plăcere cu a face bine oamenilor. Când eram mic, îmi doream să mă fac preot sau medic. Visul meu de când eram mic, acela de a ajuta oamenii prin prisma meseriei pe care urma să o desfășor, cred că se regăsește foarte bine în ceea ce fac în fiecare zi. Chiar dacă stau în spatele unui birou cu tot felul de cifre și de calcule pe care trebuie să le fac, un element foarte important îl reprezintă comunicarea pe care trebuie să o am cu oamenii și modul în care reușesc să relaționez cu ei în situațiile care nu sunt cele mai fericite pentru oameni.